Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Halil Ibrahim trece printr-una dintre cele mai dificile perioade din viața sa. Pierderea celui mai bun prieten al său a lăsat un gol profund care, deocamdată, îi pare imposibil de umplut. Ani de zile, prietenia lor a fost refugiul său, ancora sa în mijlocul unei mări de muncă, faimă și presiune. Conversațiile nesfârșite, râsele împărtășite și tăcerile pe care doar ei le înțelegeau au dispărut. Acum, actorul se confruntă cu o durere pe care nu știe cum să o proceseze, dar pe care, în adâncul sufletului, știe că îl va schimba pentru totdeauna. În mijlocul acestei dureri indescriptibile, există o prezență care a rămas neclintită alături de el. Zlata Ercoglu. Tânăra actriță a fost una dintre puținele persoane care au putut să-l ajute pe Halil Ibrahim în această perioadă de doliu. Ea, care înțelege și ea fragilitatea vieții în cariera sa, a devenit sprijinul său necondiționat. Cu gesturi simple, dar semnificative, a demonstrat că nu există singurătate în tristețea sa. Cel puțin nu cât timp ea este prin preajmă. Zlata Ercoglu a fost alături de Halil Ibrahim în nopți lungi de conversații fără scop, timp în care acesta s-a lăsat copleșit de cele mai profunde emoții ale sale. Nu are răspunsuri pentru golul pe care îl simte prietena ei, dar are inima și răbdarea să-l însoțească. Îmbrățișări tăcute, priviri subînțelese și cuvinte blânde au fost modul în care amândoi au căutat alinare. În durerea sa, Zlata Ercoglu a reușit să fie farul care îl ghidează pe Halil spre speranța că timpul, oricât de lent ar fi, poate vindeca rănile. Rețelele de socializare au fost martore la unele dintre aceste momente. Deși Halil Ibrahim este cunoscut pentru personalitatea sa rezervată, nu s-a temut să-și arate vulnerabilitatea față de urmăritorii săi. Zlata Ercoglu, la rândul ei, a fost discretă, dar nu a încetat să-și arate sprijinul la fiecare pas. Uneori, doar un cuvânt sau o imagine este suficientă pentru a transmite ceea ce cuvintele nu pot transmite. Dar nu este vorba doar de durere. În mijlocul tragediei, Halil Ibrahim a început să reflecteze asupra vieții și a prieteniei. Știe că prietenul său nu mai este alături de el, dar înțelege și că moștenirea sa va rămâne cu el pentru totdeauna. A început să împărtășească cu lumea lecțiile pe care le-a învățat de-a lungul relației sale cu prietenul său pierdut. Importanța de a profita de fiecare moment, de a fi recunoscător pentru fiecare râs și fiecare conversație și de a nu lua de bune conexiunile care contează cu adevărat. Zlata Ercoglu, deși și ea rănită de pierdere, a fost o forță motivatoare pentru Halil Ibrahim. Ea a arătat că viața merge mai departe, chiar dacă durerea este imensă. Actrița le-a încurajat pe Halil Ibrahim să nu renunțe, să nu se piardă în abisul tristeții, ci să meargă mai departe cu amintirea prietenului său mereu în inimă. Știe că, deși durerea nu va dispărea complet, sprijinul reciproc poate face povara puțin mai ușoară. Prietenii lui Halil Ibrahim și ai lui Zlata Ercoglu au fost, de asemenea, atenți, deși într-un mod mai distant. Unii i-au oferit cuvinte de încurajare, dar puțini au reușit să treacă de bariera emoțională ridicată de Halil Ibrahim. Pierderea l-a lăsat mai retras, mai introspectiv. Cu toate acestea, Zlata Ercoglu, cu răbdarea și înțelegerea ei, a fost una dintre puținele persoane care au reușit să se apropie de lumea lui interioară și să-l ajute să găsească un sentiment de confort. În ciuda tristeții care îl consumă, Halil Ibrahim a început să-și amintească momentele fericite pe care le-a împărtășit cu prietenul său. Călătoriile, râsele, glumele din interior. Aceste amintiri au devenit refugiul său, un loc în care poate merge atunci când are nevoie să simtă prezența prietenului său, chiar dacă este doar în spirit. Știe că adevărata prietenie transcende moartea și că prietenul său va trăi în amintirile și în inima sa.
În acest moment, Halil Ibrahim s-a concentrat mai mult și asupra muncii sale. A găsit în cariera sa o modalitate de a procesa durerea, de a-și canaliza suferința în ceva care îl face să se simtă mai aproape de prietenul său. Fiecare scenă, fiecare personaj pe care îl interpretează, este o modalitate de a onora memoria cuiva care i-a fost confident, partener de viață. Dar, în ciuda calmului aparent din mediul său profesional, rana rămâne adâncă. Halil Ibrahim nu se simte complet fără prietenul său, iar acest lucru se vede în ochii lui de fiecare dată când vorbește despre el. În interviurile sale, actorul a evitat să menționeze direct pierderea sa, dar cei care îl cunosc bine știu că trece printr-o luptă interioară. Zlatirkoglu, cu sprijinul ei, a fost ancora care l-a susținut în viață. Durerea lui Halil Ibrahim nu este ceva ce poate fi depășit ușor. Pierderea unei persoane dragi, mai ales a cuiva atât de apropiat, lasă cicatrici care pot dura o viață întreagă. Cu toate acestea, cu sprijinul lui Zlatirkoglu și dragostea celor dragi, Halil Ibrahim învață să trăiască cu absența prietenului său, să găsească noi modalități de a-i onora memoria și, cel mai important, să se vindece. În fiecare zi, Halil Ibrahim face un pas spre acceptare, chiar dacă acel pas este plin de durere. Prezența constantă a lui Zlatirkoglu îl încurajează să continue, să nu renunțe. Deși viețile amândurora s-au schimbat pentru totdeauna, există ceva în conexiunea lor care le dă speranța că, în timp, durerea se va transforma în ceva mai suportabil. În ultimele săptămâni, Halil Ibrahim a început să împărtășească amintiri despre prietenul său pe rețelele de socializare și, deși cuvintele sale sunt puține, fiecare este încărcată de emoție. A descoperit că, vorbind despre prietenul său, își poate păstra esența vie, iar asta îi oferă alinare. Zlatirkoglu rămâne sprijinul său, pilonul pe care se poate odihni atunci când lacrimile îl copleșesc. Împreună, învață să se vindece într-un mod pe care numai ei îl înțeleg. Deși drumul spre vindecare este lung, Halil Ibrahim știe că nu îl va parcurge singur. Zlatirkoglu i-a fost alături la fiecare pas, oferindu-i putere, sprijin și iubire. În tristețea lor, au găsit o modalitate de a crește împreună, de a se înțelege unul pe celălalt fără cuvinte. Durerea, deși intensă, s-a transformat într-o legătură mai profundă între ei. În cele din urmă, Halil Ibrahim a ajuns la concluzia că, deși prietenul său nu mai este prezent fizic, prietenia lor va dăinui pentru totdeauna. Viața merge înainte și, deși nu va fi la fel fără el, Halil Ibrahim știe că trebuie să meargă mai departe. Va face asta cu amintirea prietenului său în inimă și cu Zlatirkoglu alături, care a demonstrat că, în ciuda a tot, există întotdeauna motive pentru a merge mai departe. Pascali